bună ziua! Bună ziua, bine ați venit! Ne aflăm în cadrul primăriei municipiului Bârna-Boca. De față sunt Oana Ștefan, Cristian Cuțiție, reporteri, în cadrul grupului de lucru al proiectului Comenius. Și stăm de vorbă cu domnul viceprimar Adrian Popa. Exact. Întâi să vă întrebăm dacă cunoașteți, dacă ați auzit de proiectul nostru, dacă cunoașteți despre el ceva. Când ați venit v-am întrebat, știu pe partea de Comenius, pe programe preuniversitare, ca și componentă, de proiectul acesta nu știam. Mă bucur că ajung asemenea proiecte și la noi în țară, la cazul. Vom începe cu un simplu set de întrebări, dar nu trebuie să ne axăm doar pe ele, putem discuta și mai mult, dar trebuie de cuvință, dacă aveți mai mult de spus, bineînțeles. Legat de școala dumneavoastră, întâi vrem să vă întrebăm dacă vă amintiți, să zicem, 3 lucruri despre școală. Care vă vin în minte întâi? Dacă vă gândiți la școala pe care vreau să zic, ce vă vine în minte? Primul lucru, colegii. Am absolvit liceul Nicolae Bălcescu. Am fost elev începând cu clasa 1 până la 12. Și cu o mare parte dintre colegii mei, undeva la 24 de colegi, am fost împreună 12 ani. Au fost momente minimale. Al doilea lucru care îmi vine în minte, bineînțeles, uniformele și numerele matricole aferente. Iar al treilea, clasa. Deci era clasa ca și poziționare, era chiar lângă zona profesorală și erau avantaje și dezavantaje. Profesorii prea aproape câteodată. Câteodată prea aproape, plus majoritatea profesorilor când mergeau la ore, treceau totdeauna prin fața clasei. Și eram mai atent supravegheați și mai adesea tras de urechi în ghilimele, trași de urechi pe ideea că orice se auzea și orice profesor intra inatenționat, după care mergea mai departe la orele dânșilor. Dacă tot ați menționat despre poziția clasei dumneavoastră, ne-ați putea descrie un pic clădirea. Da, clădirea este o clădire veche, foarte frumoasă, cu o curte foarte mare și asta a fost avantajul și ne-a plăcut tuturor celor care absolvim Bălcescu, avem o nostalgie a acestui liceu, pentru că locul de întâlnire, bineînțeles, este în curte, în pauze, ne întâlneam absolut toate clasele, ne știm pe generații, ne cunoaștem foarte bine. Aici vreau să și menționez că cu colegii mei de clasă am rămas foarte bun prieteni până în ziua de astăzi. După 12 ani împreună, am crescut practic împreună, ne cunoaștem foarte bine unii pe alții. Și clădire veche, repet, frumoasă, cu săli foarte înalte, foarte luminoase. Bineînțeles că are necesită reparații din când în când, dar asta se întâmpla mai rar. Cu sobe, nu pot să uit, erau sobe neîncălzit. Era o distracție, într-adevăr, o mare distracție la acea vreme. Și găsiți, de exemplu, că între școala dumneavoastră despre care ați absolvit-o la vremea respectivă sunt mari diferențe față de școala de astăzi? Ca și aspect exterior s-au adus îmbunătățiri în ceea ce privește imobilul pe tâmplăria care a fost schimbată de pe lemn pe un nou model, acele cu termopană, respectiv, sigur, s-au reamenajat băncile și parchet, deci renovări. Ca și model, când am avut întâlnirea de 10 ani, asta fiind în 2001, chiar am fost în clasă și în rest, atmosfera era cam aceeași. Da. Asta era foarte important, atmosfera era cam aceeași. Și din punct de vedere educațional, deci al sistemului de învățământ, ce credeți să schimbați? Actualmente, elevii bine, din câte am văzut, pentru că n-am mai fost în școală, nu am mai fost elev de mult timp, au o libertate pe care noi nu aveam, o libertate de exprimare. Nu că nu aveam pentru că neapărat profesorii nu ne lăsau, dar era totuși așa o perioadă, totuși înainte de 89, am terminat în 91 și era totuși o parte care nu puteam să ne exprimăm chiar tot ce doream. Datorită nu neapărat sistemului, că ca și copii nu îl simțeai, dar avea așa o oarecare reținere. Deci nu era așa cum liber, puteai să dialoghezi foarte ușor cu profesorii. Era o distanță puțin mai mare între profesori și elevi. Și în acei ani, ultimi ani terminali, deci până 90-91. Așa.
Ați simțit vreo diferență, având în vedere că în 89 a fost un an de cumpăr? Da, 89 a fost un an interesant și 89, deci 90, începutul anilor 90, a fost un pic haos, pentru că era perioada în care unii profesori erau acuzați că reprezentau Partidul Comunist în instituție sau că erau securiști sau așa mai departe. A fost o perioadă aceea de tranziție în care, din păcate, nu s-a înțeles ce înseamnă democrația în primii 2 ani și era un haos. Profesorii au lăsat mult garda jos la vremea respectivă. Unii elevi, colegi, depășeau limitele bunului simț cu mult. Dar noroc că totuși deja aveam o vârstă, tot eram în clasa 11-a și conștientizam că nu e bine și printre noi eram câțiva care totuși temperam sistemul, că altfel era un fel de o mini-revoluție în fiecare școală și în fiecare clasă. Dacă avea probleme cu un profesor pentru că avea note slabe, imediat putea să arunce în față, pe dumneavoastră care sunteți membru PCR, sunteți o comunistă sau ceva de genul ăsta, veniți acum să faceți. Deci, repet, libertatea înțeles greșit. Ca materie, ce materie preferați? Matematica. Da, în familie, părinții mei au fost, că sunt pensionari acum, profesori de matematică, de mic mi-au, cum se zice la școală, m-au turnat cu pârnia matematica și m-au urmărit. Drept urmare, am și terminat, sunt absolvent de facultății de matematică informatică și categoric, mi era cel mai ușor. Era profesorul sau profesoara? Profesoara, doamna Steroiu, o doamnă desăvârșită, era un respect extraordinar. Deci, eu așa profesor, repet, v-am spus, contează foarte mult profesorul. Nu trebuie să fie dur sau nu trebuie să fie neapărat să te țină din în 2 și în 3 ca să poată să își impună respectul. Prin simpla prezență și prin stilul dânsei de predare, de dialog cu noi, nu, niciodată. Deci cred că eram cea mai cuvinte clasă, dar la matematică. Era impecabil. Se desfășura ora. Ați putea descrie o oră mai clasică, mai tipică? În general, depinde de materii, pentru că pe vremea aceea, cum erau treptele, treapta 1, treapta 2, cam din treapta 1 fiecare deja ne pregăteam, erau și admitere la facultate care erau grele, pe vremea aceea erau chiar grele. Era și mare concurență pe locuri la fiecare dintre facultăți și deja din clasa 9 cam fiecare mergeam pe specific. Dacă știam că cine mergeau la medicină, începeau și învățau biologie, chimie, fizică și restul materiilor mai puțin. Respectiv, ceilalți care mergeam la gen științe mai exacte, politehnică sau fizică și învățam matematică, fizică. Deci ne canalizam pe o nișă, să spun. Iar la ore, mai ales care nu le stăpâneam, materiile pe care nu le stăpâneam, eram mai convins tocmai ca să nu ieșim în evidență, să fim ascultați și să avem o problemă. Asta e așa și acum. Da? Atunci înseamnă că multe nu s-au schimbat, să zic. Da, apropo, am vorbit acum de elevi. Dintre generația dumneavoastră și noi, ce diferențe vedeți că există? Ce spuneți de părere? Ne-am schimbat? Suntem cu adevărat diferiți de cum ați fost dumneavoastră? Eu zic că față de vremea respectivă, diferența este puțin la respect. Deci la ora actuală respectul, zic, elevilor față de profesori, care nu le este ușor. Sigur că și eu am fost elev și mă gândeam, abia aștept să termin școala, să nu mai trebuiască să învăț, să pot să fac ce vreau. Acesta este stilul de gândire. Și că ce ușor e pentru profesor să vină să ne predea și să... Exact. Și să, dacă nu are chef, ne dădea un extemporal sau ceva de genul ăsta. Lucruri. Așa le gândeam la vremea respectivă, ceea ce este fals. Deci un profesor muncește foarte mult pentru fiecare oră pe care o are ziua următoare. Cum? În avans, da. Trebuie să-și pregătească lecția. De aceea un profesor bun, care vine bine pregătit, eu cred că își impune respectul față de elevi prin pregătirea dânșilor. Sigur că mai sunt, ca peste tot, acum nu putem fi toți premianți sau toți profesorii super buni, dar mai sunt și printre profesori care nu stăpânesc foarte bine materia pe care o predau și atunci se creează